Bună ziua, prieteni! Deschidem din nou seiful o bujie și cu poveștile prietenilor și avem un invitat special astăzi, pe Maria Coștuc, pe care o salut. Bună ziua! Bună ziua, bună Bine ziua! ai venit la emisiunea noastră. Păi să o luăm cu începutul, așa că să ne cunoaștem, că nu doar faci parte din cercul de prieteni ai lui Bujie. Și atunci să începem așa cu începutul. Cine ești și ce vrei? Ce vreau? Cine Asta ești e și mai ce complicat să la femei ce Am vreau. înțeles. Sunt Maria, eu sunt original din Rusia, sunt în România de 13 de ani și ultimii 6 ani mă ocup cu schimbarea vieților de femei în motociclismul. Asta e un lucru bun, că ești cam, cred că ești singura pe palierul ăsta sau mai sunt? Mai sunt câteva femei, dar femei care fac orice fel de motociclism pe două roți în toate terenuri, cred că sunt singura. E un cadru organizat? Pe off-road, da, este organizat de mine și merg și pe circuit, merg și pe stradă, deci tot ce se mișcă pe două roți, merg și eu cu motocicletă. Păi hai să o luăm mai de la începuturi, așa. Sigur. Cum s-a născut pasiunea asta ta pentru motociclism? Pentru motociclism, cred că la majoritatea de femei care aud eu povești, a început cu dragoste. Deci, primul iubitul meu care a mers pe motocicletă, asta mi-a pus în spatele lui și atunci am îndrăgostit și în el și în motociclism. Implicit și de motocicletă. Da. S-ar părea că dragostea, nu vreau să ne întoarcem așa, dar dragostea pentru moto a fost destul de mare, pentru că ai continuat. Da, am continuat. La 18 de ani am făcut permis de moto, am început să conduc și motocicleta acolo un pic, dar din păcate am plecat din Rusia la 19 de ani și cam am condus foarte puțin. Și am avut o pauză aproape de 10-11 ani când nu am condus de motocicleta, am venit în România și fiecare dată când treceam motocicleta pe stradă, simțeai așa o vibrație pe interior? Da, dar atunci am avut fetița mică în brațe și am zis că hai că noi exagerăm, că nu e momentul. Și după copilul meu a crescut și am zis că hai să luăm totuși motocicleta. Și la 30 de ani am luat prima motocicleta mea. Ce motocicletă e? Ducati Scrambler de 800. Interesant așa, emoții la partea de emoții, mă rog, ele oricând. Noi femei, din când în când cumpărăm motociclete cum arată. Deci am luat motocicletă că mi-a plăcut cum arăta. Te-a atras asta, da. Și plus că vibe-ul că mi era dor de senzația pe două roți și asta a fost primul pas pe care am făcut. Deci am luat motocicletă. Și din momentul în care ți-ai luat motocicleta, în afară de plimbarea, ți-a încolțit și ideea asta pe care... Până ajungem acolo e drumul foarte lung. Păi încep să povestești, că astea de-aia se numește poveștile prietenilor. Povestește. Da. Din cauza că am făcut o pauză foarte mare pe moto, am zis că mă gândesc eu ca începător. Deci hai să zicem că am ieșit de la școală după pauza atât de mare și am luat motocicletă și am început să merg la cursuri. Curs după curs de conducerea defensivă și profesorul meu pe care am cunoscut, el mergea și era pe lot de curse. Și am început să merg pe circuit, după am luat încă o motocicletă de circuit și am fost dedicată și pentru circuit. Am început să merg destul de bine acolo. Eram una dintre fetele care mergea foarte rapid. Asta înseamnă că aveai ceva talente născute, ele doar au fost descoperite. Hai să zicem și așa, da, dar era pasiunea mea ca să devin mai bună cu ceva și atunci și ieșea cumva... Păi, pasiunea au cam toți care se apucă de motociclist, dar nu performează, adică ții minte că ți-am spus la telefon că te-am văzut când ai venit la petrecere la Guznagov, după modul cum ai întors și asta am simțit, fără să știu foarte multe despre tine, că te pricep la chestia cu motocicleta. Da, și mie îmi place foarte mult asta, deci asta era pasiunea mea și am zis că hai să aducem la alt nivel. Am început să particip și la curse și am avut un moment, am zis că hai să încep și altceva.
pentru că deja un pic am plictisit de circuit și am mers la enduro. Și la off-road, prima dată când am strigat în cască de fericirea efectiv de priveliștea pe care am văzut, asta a fost momentul dragoste numărul 3. Cumva strada, circuit și off-road. Și când eram pe circuit, a început să vin femei la mine. A zis că, Maria, învață și pe noi cum să mergem cu genunchii pe jos, să învățăm și noi. Dar, din păcate, circuit nu e pentru toată lumea și vitezele sunt foarte mari și riscuri sunt mai crescute acolo de accidente. Și am zis că hai să găsesc o modalitate cum pot să iau pe fete și să plimb în natură tot pe două roți. Și așa am pornit și un proiect dedicat numai pentru femei pe off-road, unde poate să participe orice femeie care merge pe bicicletă. Că am și flexibilitatea acolo de motociclete electrice, care este accelerația și nu trebuie să schimb viteze, ambriajul, deci ai doar frâna și accelerația. Când te-ai apucat de motociclism, existau emoții în momentul în care te... Totdeauna. Deci emoțiile am și până acum. Și mi se pare este în regulă să ai frică nu cu cred tine. că frică nu e vorba. E vorba de o emoție, nu ți-e frică ce se întâmplă, că aia se poate întâmpla, adică poți să n-ai niciun fel. E în regulă să ai și frica asta, dar, again, repet, unul când frica conduce pe tine sau tu conduci pe frică. Eu pun frica aia în spatele meu pe motocicletă și mergem împreună, pentru că noi femeile sunt mult mai fricoase, avem mult mai multe frici decât bărbați și atunci am observat, e ok, e bine să observi pe ea și tot să mergi. Asta este și definiția de curaj, ca unul când gata te blochezi cu frica aia, dar unul când hai, it's ok, mergem împreună. Am înțeles. Dar când te-ai ocupat de partea de motociclism, nu, pe circuit, aveai ceva tabieturi, să le numim așa, diverse gesturi pe care le faci de fiecare dată când te sui pe motocicletă sau să porți un anumit tip de echipament? Am anumită o rugăciune, hai să zicem. Și asta e, tot tabie se numește. Am un înger care mă protejează și atunci o să rog pe el să mă protejează din toate punctele, de sus în jos, în față, în spate. S-ar părea că îngerul își face treaba. Da. Pentru că... Face treaba. Altfel n-ai fi fost atât de entuziasmată. Da. Deci rog tot timpul ca să fie cu mine și... Dar căzătorile, să le luăm pe cele de la motociclism, au fost sau incidente? Mai grave, mai puțin grave? Au fost destul de grave, nu am rupt nimic. Asta e un lucru bun. Este lucru foarte bun. Cadeam și la viteze destul de mari, de la 150 și sus, pe circuit. La enduro, de exemplu, acolo vitezele mult mai mici, dar la concursuri poate se întâmplă 70, 80, 90. Ei depinde, da. Depinde tot de mâna celui care conduce. Asta, da, și depinde de dificultate de traseu. Poate să fie și la viteze foarte mici accidente destul de grave, dar nu am avut so far. Incidentele pe care le-ai avut pe circuit, astea de la enduro sunt, pentru că faci vorbire de viteză, cele de la circuit, ți-au trecut vreodată pe minte în urma incidentelor să nu te mai sui pe motocicletă? Totdeauna. Și plus că fiind femeie și fiind mama, când ai copil acasă, asta zic, că frica asta totdeauna e acolo. Și dacă am și un accident, trag și 3 pași înapoi, că like, wow! Și încerc să merg atunci în limitele mele, poate o să împing un pic limita, dar nici nu la extrem aduc ca gata, asta este scopul meu de viață, să ajung pe locul întâi. Deci, da, mi-a tras în spate, dar nu mă las. Nu foarte tare, adică asta e pe o perioadă destul de scurtă. Momentul e o perioadă scurtă în momentul în care te gândești. Depinde de accident. Faptul că n-ai avut accidente grave, alea sunt inerente, indiferent de... Și dacă ai merge pe stradă, tot
o pui jos. Da, corect. Din vina ta sau altora, nu mai contează. Oricum îți creează așa o stare un O pic... stare de... Da, corect. Ce mai putea să te întreb eu pe tine așa? La partea de motociclism aveai cel cu care ai început motociclismul doar alerga și aveați mecanic personal pentru chestia asta sau? La circuit te referi? Da. Am ajuns la circuit prin cursuri prin care am descoperit pasiunea aceasta și după am fost în echipa în care am avut și mecanic și toată echipa care ne ajuta și ocupa de partea mecanică, de schimbat cauciucuri, de antrenat pe circuit, deci a fost un pachet. Deci cursurile pe care le-ai făcut anterior ajungerii pe circuit te-au ajutat. Da, mult, pentru că profesorul meu este un pilot de circuit. Poți să-i spui numele că nu-i E problemă. Marius Băcilă. Da, că nu e o problemă. Da, care e cel mai bun profesor pe care îl admir și deci mulțumesc totdeauna că mi-a ajutat să redescoper pasiunea asta și că prin cursurile lui am ajuns la circuit. Deci ai recomandat celor care și-ar dori să apuce de sportul ăsta? Eu aș recomanda din toate punctele de vedere pentru că el face și cursuri preventive pentru strada și pentru circuit, deci recomand cu mare drag. Dacă doriți să deveniți mai buni ca motocicliști, ca rideri, ca piloți, e cu siguranță numărul 1 pentru mine. Păi da, dar sunt foarte puțini totuși cei care fac, majoritatea care ajung la circuitul de viteză sunt cei care merg ei pe o roată pe stradă și după aia își descoperă moartea pasiunii, merg la circuit, adică... Mi se pare circuitul e un mediu safe în care poți să testezi limite fără pericole care pe stradă, pentru că pe stradă eu merg 30% ce pot eu, pentru că strada nu este circuit, nu este loc de joacă și atunci eu recomand, da, e strict părerea mea, dacă doriți să încercați altceva, să mergeți pe circuit decât... Vezi vreo diferență acum, având cele 3 categorii în care vezi diferență între cele 3 tipuri de motociclismul de stradă, motociclismul viteză și enduro? Normal, sunt toate diferite și nu mă întreba ce îmi place mai mult pentru că îmi plac toate. Da, nu, ăla este un hobby, să-l numim așa, cel pe care transferi din cunoștințele și experiența ta celor mai, nu să zicem mai tineri, că toți sunt tineri care se apucă. Nu înțeleg pe cei cu vârste mai înaintate, așa, să nu le zic bătrâni, când se apucă de enduro, pentru că este un sport totuși destul de dur, așa, și necesită foarte mult efort fizic. Da, again, sunt grade și grade, ei depinde unde vrei să ajungi. Dacă vrei să numai să te plimbi prin pădure cu motocicletă, de ce nu? Pentru orice vârstă. Dar dacă vrei să ajungi la un nivel profesionist, acolo e normal că cresc și riscuri și... Pregătirea fizică joacă un rol... Foarte important. Da? Da. Ca să stai în formă fizică foarte bună, trebuie să mergi la și sport. Deci eu fac sport de aproape 5 zile pe săptămână ca să stăm în formă bună și pentru circuit și pentru enduro. Că noi la circuit, de exemplu, consumăm între 600 și 1200 de calorii pe 20 de minute de intrare la circuit. La enduro poate să ducă și mai mult. Deci trebuie să stai în formă bună. La enduro trebuie și ceva forță în picioare, pentru că în majoritatea timpului stai în scări, nu spre deosebire de... Da, lucrează tot corpul, nu numai picioare, și mâini și echilibru, deci stai tot corpul. La enduro am descoperit niște mușchi care nici nu știam că există. Am înțeles. La circuit, cel care îți pregătea motocicleta, îi spuneai tu cam cum să ți-o aranjeze ca
să ți se potrivească stilului tău de condus, adică amortizoare, călcătură. Asta, da, depinde de înălțimea, de greutatea de pilot, de tot era setat pentru mine. La scariță de sport trebuie să setezi o anumită setare, intri pe circuit să vezi dacă este în regulă, faci niște schimbări. Da, eu am participat la clasa hobby, rookies, deci eu nu pot să consider că sunt mega profi, deci sunt... Păi numai pentru faptul că ai participat, intri în categoria, adică cred că nici 10% din cei care merg pe stradă n-au ajuns pe pistă, nu, la pistă au ajuns, dar pe pistă, că acolo e destul de complicat. Da, da. Eu sunt foarte mândră de mine pentru că asta a fost pentru mine un pas foarte mare în motociclism, că doream foarte mult și vreau să testez limitele mele dacă pot. Și fiind atunci când am participat în 2023, eram singura femeie în clasa 600 și din locul 11 am ajuns la locul 7, ce era pentru mine foarte mare câștig. Acum că tu te găsești într-o postură, să zicem, 3, în care poți le practici pe toate cele 3. Vezi vreo diferență în momentul în care te sui pe motocicletă, pe stradă, pe circuit sau la enduro, comportamental, tu? Da, durează câteva minute să schimb poziția, dar în ce în ce e mai ușor, pentru că schimb motociclete și mersul destul de des, deci într-o săptămână fac toate 3. Sunt diferite și din când în când merg pe circuit, țin coate ridicate ca la enduro și antrenorul meu îmi spune că, pune coatele în jos. Deci trecerea nu e chiar așa... La început a fost un pic mai complicat, dar în ce devine mai comod. În urma exercițiilor, antrenamentelor, încep să, în momentul în care intri pe circuit, știi sigur că ești pe circuit și atunci te setezi ca poziție de circuit. Când ești de stradă, pe stradă ai tendința să conduci ca... Am tendința să mă ridic pe picioare, da. Ce nu este în regulă, dar stau ca wow. It's ok. Nu suntem pe off-road și atunci trebuie să stau pe așa. Acum, având atâta experiență, ce crezi că ți-a lipsit în momentul în care te-ai apucat? Lipsea o persoană care să fie blândă, să mă explice mai multe și să ai răbdare, să te învață mai mult despre motociclism, pentru că e atât de complex și aduc aminte când am făcut permis la 18 de ani, îți da anumite informații, dar asta e 5% din ce știu eu acum. Și cred că asta e un profesor, un ghid, E destul de complicat asta ce spui tu, că asta ar însemna ca fiecare din cei care și-au carnet astăzi să aibă o persoană care să se ocupe și să-i transmită informații. Eventual corectarea unor... Corectarea sau un motociclist cu experiență care poate să te ajută să dea niște sfaturi. Un prieten care e în domeniu de mult. Orice persoană, nu neapărat profesor pe lângă tine, dar informație suplimentară care poți să găsești. Pe acea persoană trebuie să aibă și experiența necesară și răbdarea necesară. Da. Și cuvintele cu care să poată să-ți explice ca tu să înțelegi ce vrea să spună el și să faci ca el. În zi de astăzi găsești foarte multe cursuri, astăzi zic. E destul de, dacă ai voință să ai învăța, găsești posibilitate, plus că internet e plin de sfaturi dar unul e când internet și unul când poți să pui în practică. Viața reală nu are nicio legătură nu are nicio legătură cu pe YouTube nu poți să orice ai citi acolo nu poți să traduci în practică. Da, corect. Deci cea mai bună experiență o capeți exersând. Da. Îți place să mergi în grup așa cu prietenii cu motocicleta? E
o chestie benefică, exceptând enduro, că acolo Acolo, da. Pe și stradă, motociclismul sincer, viteză. prin ani de experiență, eu prefer ori să merg cu o singură persoană, maxim cu două, și cu grup mare nu prea. Pentru că fiecare persoană merge diferit și e un pic mai complicat să găsești oameni pe stilul tău de a conduce motocicletă, viteza să fie aceeași. Îmi place ca idee, dar în practică nu prea. Deci maxim două persoane cu care pot să merg pe drumul lung, în care ne simțim bine și mergem pe aceeași ritm. Având și, să zicem, același stil și cunoscând apucăturile fiecăruia. Corect, așa. Că astea sunt importante. Da. A grupuri mari, fiecare își dorește să arate celorlalți cât de bun este el. Nerespectând Din regulile păcate. mersului în grup, că de fapt asta Da. este. Cam astea au fost poveștile noastre de astăzi. Îți mulțumesc. Mulțumesc foarte mult, Maria, pentru participare. Până data viitoare, vă mulțumesc foarte mult, prieteni, și să aveți viața.